tot ceea ce se întâmpla în cabinet pe hârtie sau arăta foarte bine în laborator, dar era destul de puțin replicabil în viață, datorită faptului că veneau ceilalți și veneau cu alte inputuri, cu alte triggere. Haosul este atunci când emoția prevalează și suntem, îmi place mie să zic, împrăștiat pe toți pereții, pentru că exact așa se vede, da? Așa se simte. E marea diferență pe care a făcut-o Siegel, apropo de și-a pus întrebarea nu care este problematica, care este disfuncția mentală, ci ce înseamnă sănătatea mentală. Hai să ne uităm de cum putem să aducem mai multă sănătate și în zona de funcționare a minții sau a comportamentelor sau a omului. Cred că tot el zice asta cu responsibility. Sau Gabor parcă zicea, nu mai știu. Abilitate de a răspunde, response ability versus reactivity. Și Siegel, și mai mult decât răspuns, este că, dându-mă metaforic un pas în spate, pot să văd toate posibilitățile de răspuns pe care le am. Când vorbesc, nu mai simt la fel de bine ca atunci când mă manifest. Foarte drăguț. Te-ai spus, adolescența nu este o criză, ci o fereastră neurobiologică de remodelare, unde Siegel identifică 4 caracteristici cheie care, evident, sunt puse într-un acronim. Essence. Eu nu sunt terapeut, nu sunt coach, nu sunt un profesionist în sănătate psihică sau altceva, dar observând, uite, am urmărit episodul ăsta, observ asta și aș vrea să ajut omul ăla, că am rămas cu ideea, trăim, ne naștem în relație ne vătămăm, tot în relație ne reparăm și aș vrea să-l ajut pe omul ăsta. În funcție de stilurile nesecurizante, cum aș putea să-l ajut dacă identific un narativ care mă duce cu gândul la un nesecurizant? Salutare! Asculți Mind Architect, un podcast susținut de PPC România. Salutare, oameni buni! Suntem la al 11-lea episod din sezonul făcut în parteneriat cu prietenii și partenerii de la pagina de psihologie, un sezon întreg dedicat relațiilor. După multele conversații purtate în tot sezonul ăsta, pe care le puteți revizita în playlist-ul numit ca atare, am ajuns la episodul 11, unde vorbim despre biologie interpersonală, despre școala și formarea asta a doctorului Daniel Siegel, pe care am avut bucuria să-l avem în studioul Mind Architect, dar avem alături de noi astăzi un profesionist din România care încă din 2015 e familiarizată și respectiv formată în metodologia lui Daniel Siegel. Vorbesc despre Nora Neghină, care e psiholog clinician și terapeut relațional, cu experiență solidă în lucru cu familii și cu cupluri, care din 2015 este certificată ca trainer Mindsight, formare oferită de Mindsight Institute, fondat de Dr. Daniel J. Siegel. Din 2024, Nora și-a extins expertiza devenind și coach specializat în menopauză, sprijinind femei să navigheze această tranziție complexă într-o perioadă integrativă, psihologică, relațională, dar și a stilului de viață. De asemenea, este autoarea rubricii Opțiunea Mindsight de pe pagina de psihologie, prin care aduce în viețile cititorilor practici bazate pe neuroștiință și mindfulness menite să crească starea de bine și claritatea interioară. În episodul de azi o să povestim despre știința asta fascinantă a biologiei interpersonale și cum se aplică ea în viața noastră de zi cu zi, atât în a ne înțelege pe noi mai bine, cât și în cum relaționăm cu partenerii de cuplu, cu copiii, cu adolescenții și cu ceilalți din jurul nostru. Trecem prin teme precum atașament și stilurile narrative rezultate de acolo, trepiedul stării de bine sau trepiedul triunghiul experienței umane, cum îl numește Daniel Siegel, vorbim despre tehnici de parenting fundamentate în neurobiologie și multe altele. Fără să mai lungesc introducerea, vă mulțumesc că sunteți cu noi în acest al 9-lea episod. Nora, bine ai venit! Bine te-am găsit! Eu mi-am dorit această conversație încă de la sezonul 1, mă uit la voi și vă spun, de când am avut primele episoade despre munca lui Daniel Siegel, cred că episodul 3 sau 2, despre trepiedul vieții, și acum avem un om care are pregătire formală în subiect, Nora, care se distrează cu subiectul biologiei interpersonale de câți ani?
din 2014. Deci 12 ani, la momentul la care noi înregistrăm. Suntem la începutul lui 2026. Mie îmi place să rămân așa modestă. Deci... Hai să definim un pic conceptul. Pentru oamenii care au contact prima dată cu universul ăsta al biologiei interpersonale, zi-ne 2 vorbe despre ce e și de ce ți-a plăcut și te-ai format în asta. Modul în care am descoperit eu pe Daniel Siegel în primă fază, pentru că era el, a fost prin intermediul unei cărți care se numește Parentaj sensibil și inteligent și care abordează foarte mult partea de atașament, relația noastră ca adulți cu părinții noștri, chiar dacă titlul poate să fie un pic misleading, să te păcălească și să crezi că te învață să fii un părinte mai bun. Așa am picat și eu în capcană, dar m-a atras foarte mult cât de eclectică este abordarea. Exact. Are atât de multe idei luate la vremea respectivă, în 2014, dădeam cu toții cu nasul de mindfulness și toată lumea făcea meditația respirației și mindful walking, mindful eating, totul era mindful. Și Mindsight-ul introduce foarte mult din practicile mindfulness, astfel încât m-am regăsit foarte tare în tot ceea ce spunea el. După care a venit toată partea de creier și de neurobiologie, în care mi se părea că explică atât de ușor toate funcțiile creierului, ce face fiecare din ele pentru noi în viața noastră de zi cu zi, că așa, sigur, poți să citești o grămadă de tratate de neuro în care să vezi care sunt funcțiile creierului, dar cum ne impactează ele în viața noastră de zi cu zi. Și de asemenea, ce mi s-a mai părut fenomenal a fost cum se uită la impactul creierului de-a lungul vieții. Și această idee care a apărut în decada creierului, anii 90, pe acolo, și faptul că noi putem pe tot parcursul vieții noastre să ne schimbăm arhitectura cerebrală. În funcție, evident, de ce facem zi cu zi, cum ne raportăm la noi înșine, dar mai ales la relațiile din viața noastră. Și aici e un pic, în cuvintele lui Siegel, the gift that keeps on giving, știi? E această abordare în care, cum ziceai, de 12 ani de zile citesc toate cărțile. De 2 ani de zile am început să scriu despre și am propriile articole pe care le concep. Nu mă plictisesc niciodată și de fiecare dată mai găsesc câte o subtilitate, câte o perspectivă, câte o practică nouă. Eu nu mai știu când am luat contact cu el adică nu mai știu anul, dar știu momentul. Eu am luat contact cu munca lui la Mind Learners, la școala de coaching, unde am avut ca lectură recomandată, nu obligatorie, Mindsight. Da. Și eu sunt șoarece de bibliotecă, am zis ok, dacă ne-au recomandat cartea asta, hai să vedem despre ce e. Băi, mi s-a părut fascinantă mintea omului. Eu eram foarte la început cu interesul sau cu preocuparea pentru subiectul neuroștiință și mi s-a părut că reușește să prezinte niște concepte foarte palpabile, abordabile, inteligibile, chestii complicate, cum era și Hand Model of the Brain, cu trunchiul cerebral, sistemul limbic și cortexul. Chiar când l-am avut în studio, l-am întrebat, că noi am avut critica asta, creierul triunghi, o metaforă învechită, că e outdated, că nu mai e corect și l-am întrebat, în 2025, când am avut conversația, cum ne uităm la asta? Și a zis, eu am invitat pe toată lumea care critică perspectiva asta a dezvoltării stratificate a creierului să îmi dea contraargumente fundamentate în știință și nu le-am primit până azi. Dincolo specific de asta cu Hand Model of the Brain, mi-a plăcut interdisciplinaritatea, că el vorbește despre sisteme complexe, vine cu perspective din matematică, din filozofie, astea estice, apropo de intersecția între neurobiologie și mindfulness, meditație și așa mai departe. Te-aș invita așa, acum că am definit domeniul, că e un domeniu care intersectează mai multe discipline, respectiv e o abordare care se uită la evoluția noastră pe parcursul vieții și cum
sistemul nervos și trepiedul ăsta, creier, minte și relații, e într-un permanent dans în care se influențează una pe alta. Noi am avut un episod dedicat, dar poate ne aduci un pic aminte care-i treaba cu acest trepied și de ce e fundamental pentru munca lui Siegel, respectiv pentru biologia interpersonală. Ca să o luăm de la Mindsight, și anume terminologia care nu are un echivalent în română, nu putem să găsim exact. Dar putem să ne uităm sau să spunem că este lentila prin care ne privim mintea noastră și mintea celorlalți. Și deja din perspectiva asta avem componenta relațională. Că nu pot să mă uit doar la mintea mea, trebuie să mă uit la mintea mea în cum este ea în dinamica cu ceilalți fiind orice, poate să fie persoane, dar poate să fie și elemente ale naturii, poate să fie grupuri de persoane, comunitatea, vecinii, țara din care fac parte și tot așa, umanitate. Și lentila asta, ca ea să fie clară, ca eu să pot să privesc lumea din jurul meu cu cât mai multă claritate, se așează pe acest trepied despre care ați povestit voi, care este format din un picior este obiectivitatea, un picior este responsivitatea sau deschiderea, openness, și cel de-al treilea picior este triple O, avem obiectivitate, openness și îmi scapă în momentul ăsta, este încă un O. Trebuie să ne gândim. Comunitate, știți? Obiectivitate, deschidere, stai că acum suntem provocați. Și eu o să căutăm dacă nu-l găsim. Nu, stai așa că mă curios. Concentrez. Objective, open și era tot cu O, cum îi place lui. Păi avem acronime peste tot. Da, așa. Eu le iau și în română. Deci avem obiectivitatea. Asta tu poți și eu nu. Responsivitatea este partea aia în care sunt. Și mai e partea de cu narativul, că sunt observator. Gata, mi-a venit. Este observator. Da. Deci începem de la partea în care eu observ lumea din jurul meu. Ce observ, am nevoie de obiectivitate ca să aleg ce este relevant pentru mine sau ce las deoparte. Nu tot timpul neapărat, ci în momentul în care observ sau în care am nevoie de elementele pe care le observ, și apoi este partea asta de deschidere, de responsivitate. Și astea sunt picioarele astea sunt picioarele lentilei. Lentilei, bun. Ok. Dar mai avem încă 3 elemente. Și anume sunt elementele stării de bine, triunghiul stării de bine sau triunghiul experienței umane, îi mai spune mai nou în teorie Siegel, care este format din creier, minte și relații. Și din nou acest concept de relații care este omniprezent în toată abordarea Mindsight. Creierul e... De foarte multe ori lumea zice creier, se gândește la organul per se și unde este el localizat, în cap, dar Siegel vine cu această perspectivă mult mai vastă, mult mai largă, în care creierul este embodied, este încorporat, întrupat și este în legătură cu tot ce vine ca informație din corp, din exteriorul corpului, apropo de simțuri, că simțurile sunt ceea ce ne leagă cu exteriorul corpului nostru. Mintea, și aici este marea lui contribuție la domeniul sănătății mentale, și anume că vine cu o definiție a minții care nu exista până la el. Știu că povestește asta, că a fost la o conferință cu nu știu câți profesioniști din zona asta de sănătate psihică și nu numai, și domenii conexe, și că vorbeau despre minte fără să aibă o definiție funcțională la care să raporteze toți. Și că au reușit să formuleze una care în prezent cum sună. Eu știu una și pot să o zic, dar sunt curios dacă e vreun update mai din 2024-5, eu știam așa. Dacă ți se pare folositor și relevant ceva din ce ai urmărit până acum, te rog din suflet, ajută-ne cu un like, un hype și mai ales cu un comentariu legat de ce ai găsit valoros în episod până acum. Astea sunt cele mai simple moduri de a ne susține.
cu 0 costuri pentru tine. Și în felul ăsta a ajuns și episodul să ajungă la cât mai multe persoane în mod organic. Îți mulțumesc tare mult și acum înapoi la conversație. Este din 2017-ish, cred. Ok. Procesul Este emergent, un proces întrupat, emergent. relațional, care reglează fluxul de informație și energie în timp. Exact. Am rămas la asta. A rămas același. Cuvintele magice, deci ai să-l deconstruim un pic. E un proces, ceea ce înseamnă că nu e într-o stare fixă. Exact. Bun. Deci nu este e ceva fluid. rigid. Bun. Emergent, adică e în permanentă creare, co-creere, actualizare, adaptare. Da. Relațional, ce se întâmplă între noi. Autoreglat. Așa asta. Autoreglat, că în primul rând, ca să pot eu să mă duc către ceilalți sau să am această abordare diadică, trebuie să mă uit și la mine, ce se întâmplă cu mine. Știi? Și e foarte importantă partea asta de conștientizare, în primul rând, și de autoreglare. Bun. Și abia după aia relațional. Care e influențat de fluxul de energie și informație. Care influențează fluxul de energie și informație în timp. Mi-a plăcut mult definiția asta și m-a ajutat și să păstrez ușor în minte ideea asta că mintea nu e un lucru fix, apropo și de ideea de mindset fix, mindset de creștere și ideea pe care Siegel o tot povestește în munca lui, că oricând poți să schimbi lucruri și să-ți actualizezi sistemul nervos, că e întrupat, deci eu acum învățam pentru facultate la niște materii în care vorbeam încă de la Platon. E perioada sesiunii. Am văzut că la mai mulți dintre noi e... și ideea asta că în antichitate era văzută dualitatea. Corpul e una, sufletul, esența noastră e alta. Ori Siegel, în neuroștiința contemporană, ne spune mintea noastră e corporalizată, e întrupată. Din perspectiva asta istorică, Descartes mi se pare că este cel care ne-a dat-o cel mai tare la temelie. Da. În altă gândesc direcție. De ce exist, e suficient doar să gândesc. Noi l-am avut și pe Luc Șnievski în studio, care a scris Soma Wise și el vorbește foarte frumos acolo despre, practic, cât de important e să nu ne mai uităm la creier și corp ca la două lucruri diferite, ci ca la un tot unitar, unde de multe ori mai multă procesare face corpul decât sistemul nervos central, așa cum ne uităm noi. Bun, și ideea relațională, care în sezonul ăsta în parteneria cu pagina de psihologie, asta a fost tema noastră centrală, relații. Și acum, deci ne-ai definit creierul, e suportul fizic, mintea, am definit-o, și relațiile. La relații, care e perspectiva lui în triunghiul experienței umane? Ce ar fi de punctat așa la pilonul ăsta al relațiilor? Faptul că nu putem să fim de sine stătători. Și aici o să aduc un pic perspectiva asta CBT-istă, în care foarte mult s-a pus accent pe gândesc, am niște emoții, deci partea de corp și creier, și am niște comportamente. Și veneau clienții și făceam ABC-uri cognitive, comportamentale, de toate felurile, doar că ei se întorceau și se duceau în relațiile lor cu partenerii, cu soții, cu soțiile, în relațiile cu copiii, în relațiile de la muncă și așa mai departe. Și tot ceea ce se întâmpla în cabinet pe hârtie sau arăta foarte bine în laborator, dar era destul de puțin replicabil în viață, datorită faptului că veneau ceilalți și veneau cu alte inputuri, cu alte triggere. Apropo. Și atunci e foarte important să ne uităm la cât de funcționale sunt toate strategiile, că sunt din zona de minte, de creier, în elementul în viața de zi cu zi a omului, cu câte persoane interacționează, și nu înseamnă neapărat că trebuie să fie tot timpul conectat. Deconectarea e și ea foarte importantă. Am nevoie să îmi iau timp pentru mine, de exemplu.
și nu este neapărat... se vorbește foarte mult în perioada asta de depresie, de stări în care tindem să ne izolăm, consum de tot felul de device-uri care din nou vine cu tendința asta de izolare. Nu despre asta vorbim când vorbim de deconectare, ci de partea aia de căutare a unei altfel de siguranțe, altfel de protecții, ca să pot după aceea să revin în conectare și în relație de pe un palier poate mai centrat, mai conținut. În biologie interpersonală avem acest trepied al experienței umane care are elementele creier, minte și relații, care sunt în interdependență. Eu mai țin minte din munca lui că el povestește ideea asta. Creierul sistemul nervos îți influențează experiența mentală. Pe de altă parte, experiența mentală îți poate reorganiza creierul și relațiile influențează și sunt influențate de celelalte două elemente. Creierul și mintea mea mă predispune la un anumit mod de procesare, percepție, comportament, care îmi influențează relațiile, dar și relațiile îmi influențează la propriul sistemul nervos. Pot să intru în relații care să mă securizeze emoțional. O să vorbim acum, te invit ușurel așa, să facem o tranziție și către ideea atașamentului, a stilurilor de atașament, a narativelor, că aici e contribuția pe care am văzut-o aparte la Siegel. Deci, plecând la drum cu ideea asta că trăim în mixul ăsta între cele trei elemente, creier și cum funcționează el la nivel biologic, mintea ca acest proces emergent, întrupat, autoreglat, relațional, care reglează fluxul de energie și informație în timp, și relațiile noastre, care sunt, cum spui tu, în accepțiunea asta indispensabile, nu se poate trăi în izolare și nu doar în perspectiva lui Siegel. Și acum, unde mergem noi având fundația asta? Dacă nu, la prima formă de relaționare și poate că cea mai importantă, și anume atașament. Care e perspectiva Mindside, biologie interpersonală despre atașament? Siegel a lucrat foarte mult cu Mary Ainsworth și a preluat interviul de atașament AIU pentru adulți. Adult Attachment Interview. Okay. Și pleacă de la teoria lui Bowlby, cum că în funcție de cum s-au raportat îngrijitorii noștri la noi, am tras niște concluzii foarte primare despre cum ne raportăm noi în lume. Și există aceste 4 stiluri de atașament, care este atașamentul sigur, atașamentul evitant, atașamentul anxios și atașamentul dezorganizat. Pornind de la aceste 4 stiluri de atașament, cea mai faină fază pe care o aduce, perspectivă pe care o aduce Siegel, este că vin la pachet cu niște stiluri narrative. Așa. Ce sunt astea? Stilul narrativ este cum povestesc despre mine sau despre ce văd. Apropo de acel picior dintre pied, observare, noi toți suntem niște povestitori la bază, zice Siegel, pentru că copilul de când e mic, practic observă ce se întâmplă în jurul lui, dar de foarte timpuriu se întoarce către mamă. Așa. Și vrea să-i arate ce a văzut, ce a observat. Și asta este prima modalitate prin care noi, de fapt, povestim ce se întâmplă în viețile noastre. Okay. Și stilurile de narrative, practic, de-a lungul timpului se rafinează în funcție de experiențele repetate pe care le avem. Dacă părintele sau îngrijitorul era on and off, așa. Asta este un atașament ambivalent care se structurează acolo. Putem avea o persoană care foarte mult o să povestească cu du-te vino. Gen, a fost și bine, a fost și rău. Okay.
Da, într-adevăr, persoana respectivă nu s-a purtat foarte bine cu mine. Da, știi, nu e un om rău, este ceea ce nu e rău neapărat, deci nu este o judecată negativă per se, faptul că pot să văd și binele în celălalt, dar nu mă hotărăsc care este, practic, pentru mine, în momentul respectiv, ceea ce contează. Contează că am fost eu frustrat, am avut un disconfort din cum s-a raportat persoana la mine sau persoana respectivă este, o văd cu o aură deasupra și indiferent ce face, nu o să mă supăr. Iar asta ce descrii tu e una din trăsăturile stilului narrativ care corespunde atașamentului anxios sau ambivalent. Ok? Exact. Ce alte trăsături mai sunt aici? Cum mai este apare? o dificultate de a se hotărî, de a lua decizii în propria viață. Poate să fie o dificultate în a pune limite sau în a face anumite selecții în viață de oameni, de interese, hobby-uri. Okay. Poate să fie, știi, genul ăla de om care strânge foarte multe în viața lui fără discernământ. Ok. Cam... Ce mi-aduc eu aminte, te întreb dacă e corect ce mi-amintesc. Eu mi-aduc aminte când am citit ori Neurobiology of We, ori Mindset, nu mai știu în care între ele, că dădea exemplul ăsta că oamenii care au stilul de atașament anxios, când povestesc, deci fac tranziția către stilul narrativ, către ce vorbim noi, au tendința să înceapă prin a-ți povesti ceva legat de prezent și să apară foarte multă încărcătură emoțională din trecut. Nu, asta este caracteristic stilului de atașament dezorganizat. Ok. E partea în care este foarte greu persoanei să țină firul temporal al poveștii. Aha, ok. De obicei sunt persoanele care au traume în istoric, traumă de dezvoltare. Și aici se simte foarte mult partea asta de te plimbă în prezent, în trecut, nu mai știi despre ce îți povestește, începe să-ți povestească despre ceva și sare la altceva fără să facă niciun fel de tranziție. Okay. Deci asta e partea de stil narrativ dezorganizat. Ok. Inconsecvență, rupturi, confuzie, ne-ai notat tu aici, poveste greu de urmărit, întreruptă. Ok. La ambivalent, ce vorbeam mai devreme, ziceai tu supraexplicare, zonă de dramă, emoție intensă, dar fragmentată. Deci eu cu asta rămăsese în mintea mea, intensitatea emoțională din poveste, că e cu multă intensitate. Da, poate să fie cu multă intensitate. În contrast cu... Exact, asta îmi venise și mie, că dacă ne uităm în contrast cu stilul narrativ evitant... Așa, care cum e? Nu s-a întâmplat nimic. Povestea lui de viață a fost, nu mi-aduc aminte, ca toată lumea, dar se oprește acolo, știi? Nu vine cu niciun fel de detaliu și este unul dintre stilurile narrative cu foarte puțin insight, pentru că omul nu se uită deloc la ce îi se întâmplă, trece foarte repede peste ce a fost și trecutul, ce contează trecutul, hai că acum suntem aici, nu mai... e în trecut, știi? Eu am început să revăd acum de curând Mad Men. Nu știu dacă ai văzut serialul. Dacă nu... Nu avem aceleași referințe, dar e ok. E un serial despre un tip care era director de creație într-o agenție de publicitate până anii 60-70 și de ce m-a dus cu gândul la filmul ăsta, ce povestim, e că el nu vorbește deloc despre copilăria lui și când îl întreabă soția, colegii, partenerii de business, ne uităm înainte, nu înapoi, a fost ok, monosilabic. Și asta mă duce cu gândul la stilul ăsta evitant de care povestești, care la el se vede overall în toată, greu să se apropie emoțional de cineva, distanță, uși deschise, înșală foarte mult, nu că asta ar fi neapărat o înclinație a stilului evitant, dar genul ăsta de om
insulă emoțional. Păi evitanții evită intimitatea. Da. Ori să rămân într-o relație, apropo de relațional cu cineva, pe o perioadă foarte lungă, vine la pachet cu foarte multă intimitate și cu foarte multă vulnerabilizare, pentru că mă descoper acolo. Asta și e o amenințare la siguranța personală foarte mare. Și are foarte mult sens ca evitantul să sară și să fie un fel de fluturaș de la o relație la alta. Am vorbit Te rog. Ce mi-a mai venit ascultându-te e că, sigur, noi vorbim acum dintr-o perspectivă din asta foarte pedagogică și taxonomia asta ne folosește ca să ne apropiem de a înțelege complexitatea lucrurilor. Dar în cele 4 stiluri de atașament avem niște continuumuri și oamenii se plimbă pe ele, adică și nu sunt, ceea ce mi se pare foarte important, și Mindsight-ul vine cu acest mesaj de speranță, că nu sunt fixe și în funcție de ceea ce fac, ceea ce învăț să fac și practic în mod suficient de repetat, eu pot să-mi schimb stilul de atașament și stilul narrativ, ajungând la ceea ce ne dorim cu toții, idealul, și anume atașamentul sigur. Securizat, da. Zici că ai citit gândurile Ioanei, care ne-a lăsat aici un mesaj, se leagă de ce vorbim. I-a întrebat dacă stilul dezorganizat poate avea și elemente combinate de evitant și anxios. De exemplu, mi-e greu să mă hotărăsc și de asemenea nu mi-aduc aminte de anumite întâmplări din trecut. E o întrebare bună la care cred că putem să o luăm cu noi și să ne gândim. Da, mi se pare că am răspuns cumva pe ideea asta, că ele sunt pe un continuum, și că nu... Poate că în anumite etape din viața mea am fost mai dezorganizată, dacă e să ne gândim un pic și la... Acum, de exemplu, sunt foarte interesată de partea asta de impact hormonal asupra funcționării creierului, emoțiilor, etapele de viață prin care trecem. Și cred că putem să fim foarte dezorganizați în stilul nostru de atașament în această perioadă hormonală. Putem să fim foarte dezorganizați în stilul nostru narrativ, apropo de brain fog pe care îl experimentează atât adolescenții cât și femeile și bărbații în a doua parte a vieții. Deci, iată, cred că trebuie să ne uităm la ele într-un mod flexibil și adaptativ, la cum e omul în perioada respectivă în care ne raportăm. Eu cu ce mai rămân, și după aia o să te invit să ne uităm și la cum sună stilul narrativ la atașamentul sigur, dacă tot ziceam că țintim sau tindem către el, eu rămân cu ideea asta că și dacă ai părăsit copilăria cu un stil de atașament nesecurizant, oricare din astea 3 nesecurizante ar fi fost, prin calitatea relațiilor, dacă te simți, cum spunea tot Siegel, văzut, seen, soothed și safe, văzut, alinat și în siguranță, poți să ajungi să recablezi, să ți se recableze. Absolut. Adică relațiile modifică felul în care percep lucrurile, mintea, și mintea ajută la recablarea circuitelor creierului la propriu. Cum sună stilul de atașament securizant în vorbire? Narativul de la ăsta, cum te prinzi că un om are stil de atașament securizant din cum vorbește? În primul rând, mi se pare că există o coerență între limbaj și corp, adică pot să vorbesc despre lucruri grele care m-au afectat în trecut, care nu neapărat traume, dar chiar și traume. Pot să vorbesc despre o agresiune sexuală care a fost internalizată, a fost procesată, și să povestesc nu detașat, nu ca și cum s-a întâmplat altcuiva, aducând emoție, dar nu haos. Și aici poate ne ducem un pic și pe ideea asta de integrare de la Siegel, în care
Haosul este atunci când emoția prevalează și suntem, îmi place mie să zic, împrăștiat pe toți pereții, pentru că exact așa se vede, da? Așa se simte, cu foarte multe gesturi de frământare sau de expansiune. Avem rigiditatea, care este exact spectrul opus. Fix, și imobil, nu mă mișc, glasul... Aceeași mimică sau lipsa mimicii. Versus haos, nu poate să-și controleze mimica feței, de exemplu. La haos poate să spună ceva pe gură, mesajul verbal să fie nu sunt supărată, știi? Dar încruntarea ochilor și așa spune cu totul și cu totul altceva. Pe când atașamentul sau stilul narrativ, sigur, este nu sunt supărată acum, a fost o perioadă grea, nu mi-a picat bine, sigur, în momentul respectiv poate că am reacționat cu furie, îmi pare rău dacă reacția mea te-a rănit, dar uite ce s-a întâmplat în mintea mea. Știi? Și ăsta este un narativ în care povestesc și despre ce a fost cu mine, mă raportez și la tine, deci empatizez și cu tine, pentru că vin și îți spun, măi, da, poate că reacția mea nu ți-a picat bine, dar uite de ce am făcut așa. Știi? Și atunci am tot timpul această diadă în care povestesc despre mine, mă raportez și la tine și cum a fost pentru tine, cum ai trăit tu. Deci, la mie ce mi-apare când descrii stilul ăsta narrativ e că e definit cumva de coerență și flexibilitate. Deci eu înțeleg ce am trăit și pot să povestesc cu flexibilitatea asta în care mă conectez și la ce simt, dar nu mă domină ce simt, ci pot să pun și structură în ce simt. Sunt focalizat și pe mine, sunt focalizat și pe tine. Bun, deci coerență, flexibilitate, integrarea între sens. Ok, să pot să fac sens, meaning din ce am trăit. Deci chiar dacă a fost nasol ce am trăit, pot să găsesc coerență, ca Viktor Frankl, așa. Exact, și pot să rescriu povestea despre ce s-a întâmplat acolo. Și ce a însemnat, ok? Mie mi se pare o parte foarte interesantă asta cu stilurile narrative și îți mulțumesc că le-ai propus pentru conversația de azi, că acum în timp ce noi doi vorbeam, am și trecut în revistă fugitiv așa rapid conversații cu prieteni, cu oameni apropiați despre propria lor viață și copilărie și uite, îmi vine în minte și puteți să ne spuneți ce stil narrativ auziți și voi și oamenii din comunitate. Îmi vine în minte un prieten care spune că n-are amintiri din primii 14 ani din viața lui. Și eu îl cred că n-are conștiente, explicite, dar doar după mesajul ăsta mă uit la comunitate aici, la membrii, ce stil de atașament am suspectat noi acolo. Ia uite, Ioana, premianta noastră. Prima. Andreea, mulțumim. Exact. Da, nu? Evitant. Deci, evitant. Bun. După care mai vine în minte o prietenă care când povestea despre propria copilărie, mi era și greu să o urmăresc. Nu mi era foarte clar despre cine vorbim, dacă e din prezent, dacă e din trecut și era și foarte multă intensitate emoțională. Aici? Adi așa. Andreea ne-a licitat un dezorganizat. Ia să mai vedem. Adi ne-a licitat un anxios și eu sunt curios. Între astea două mă întreb și eu. Tu ce zici, Nora? Anxiosul e mai degrabă cel care cere părerea celuilalt. Dar tu cum spui? Dar ce îi zice că e? Cum ar fi pentru tine? Deci anxiosul se agață foarte mult de celălalt. Ok. Dezorganizatul este în toate părțile. Mie asta de foarte multe ori dezorganizatul o să povestească despre bunica sau tatăl care nu mai sunt. Așa. Ca și cum în continuare astăzi el trăiește la fel ca și cum trăiește emoțional. Da?
Hai să o luăm altfel. Aș vrea să dăm exemple, că uite, eu mi-aduc aminte Exact. din carte. Deci, eu povestesc așa, zic că am trăit azi ceva în cuplu, în relație cu soția mea, care de altfel e exact cum făcea și ăla. Făcea și ăla și de aici încep și povestesc, dar nu mai povestesc despre soția mea. Pe mine m-a aruncat, practic, asocierea, proiecția m-a aruncat direct în relația cu ăla, whatever, cine o fi. Bun. Vreau să te întreb ceva, tot stând în zona asta a stilurilor narrative. Dacă eu, într-o conversație cu cineva important pentru mine, că e un coleg de echipă, că e partenera de viață sau partenerul, că e cineva, identific un stil narrativ care mă duce cu gândul la un stil de atașament nesecurizant. Eu nu sunt terapeut, nu sunt coach, nu sunt un profesionist în sănătate psihică sau altceva, dar observând, uite, am urmărit episodul ăsta, observ asta și aș vrea să ajut omul ăla, că am rămas cu ideea, băi, trăim, ne naștem în relație ne vătămăm, tot în relație ne reparăm și aș vrea să-l ajut pe omul ăsta. În funcție de stilurile nesecurizante, cum aș putea să-l ajut dacă identific un narativ care mă duce cu gândul la un nesecurizant? Așa, la firul ierbii. Fiecare stil cu lecțiile lui de învățat. Doar un pic să stăm. Dacă identific, uite, prietenul meu evitant, eu n-am amintiri din primii 14 ani, ce a fost nu mai contează, trăim de aici înainte. Și ok, dar astăzi, de exemplu, ce ai vrea să mâncăm? Hai să mergem să mâncăm, ce ai vrea să mănânci? Evitantul nu o să se uite foarte mult la el. Okay. O să zic, orice, zi tu ce vrei să comandăm și pentru mine e ok orice. Okay. Are sens? Da, și aici e un pic util să îl întoarcem către propriile senzații corporale, către intuiție. Deci asocierea asta prin recorporalizare, să intre din nou în contact cu senzații fizice care îl pot ajuta să înceapă să simtă iar. Dar acum m-ai făcut foarte curioasă pe mine de ce te-a bușit râsul. M-a bușit râsul pentru că amicul ăsta, în particular, este foarte gurmand și mâncarea este o preocupare constantă a vieții lui, deci nu pot să spun că cum să zic, că nu e asociat senzorial legat de mâncare, dar legat de alte lucruri, reflectând la unde conversații. Mergem? Unde vrei să ieșim în seara asta? Sau cum a fost pentru oriunde. Tine, sau cum te simțeai, sau ce ai simțit când ți-a ieșit aia, sau când nu ți-a ieșit, când îmi povestește lucruri. Într-adevăr, conversațiile sunt mai mult descrise factual, e mai mult așa de la etajul de thinker cu facts, el de altfel fiind și bază thinker, decât cu orice formă de afect. Și taică-mi e așa, dacă mă gândesc, e exact același proces în care nu l-am auzit povestind despre copilăria lui niciodată pe el, am auzit povești la bunica sau, și când vorbește foarte detașat, factual și hai că vom vedea, mergem înainte. Adică ideea asta de aici înainte, nu de aici înapoi. Și ce mi-au din ce ne povestește, ideea asta conversațional să invităm să-și focalizeze atenția pe ce simt. Ori senzații fizice și corporale, ori emoții. Da. Bun. La anxios? Dacă am identificat un stil narrativ care mă duce cu gândul la un stil anxios? Mai degrabă aș zice ce a fost important pentru tine. Okay. Pentru că anxiosul de obicei e anxios ambivalent. Da? Și vrea să fie în relație, și nu vrea, și se apropie, și se îndepărtează. Da? E cumva un du-te vino din asta. Și aici, pentru anxios, aș zice statul. Cumva partea aia de pauză. Între stimul și răspuns, între ce vine din zona de informație, stai un pic până când să dai un răspuns înapoi. Deci invitație la pauză, la reflecție, la răbdare, spațiere, Cu ce obiectiv în minte? A face diferențierea, a încerca să se diferențieze de celălalt și de a-și crea un pic propria strategie, a spune ce își dorește, cum își dorește.
și nu neapărat să se agațe sau să-l copleșească pe celălalt. De foarte mult anxiosul încearcă să-i impună celuilalt și ce vrea. Și aici e problematica de limite. Că mă duc mult prea mult peste celălalt și nu accept niște refuzuri sau o iau foarte personal dacă vine și... nu știu, de exemplu, m-a sunat 3 zile la rând, nu m-a mai sunat a 4-a zi. Da. Dacă am un atașament anxios, o să trag concluzia că s-a supărat pe mine, nu mai sunt importantă pentru ea sau el. Ok, da. Ok. Și aici cumva ne ajută foarte mult partea asta cognitivă de care alte explicații ar putea să fie. Da, din nou, trebuie văzut un pic specificitatea fiecarei persoane și povestea de viață, că putem să avem un atașament anxios și un stil de narativ anxios care s-a structurat pe foarte multe tipuri de povești de viață din spate. Eu cum mă gândesc și să-mi spui dacă mă gândesc corect sau dacă are sens, e că la narativul ăsta care mi-arată un stil evitant, ce e nevoie acolo e de mai multă încălzire, conectare, asociere emoțională, e să omul ăla să poată să și simtă, să integreze și emisfera dreaptă, dacă ne gândim la domeniile astea ale integrării. În partea asta altă, la stilul anxios, e să aduc un pic de structură, distanță, spațiu, focus, claritate, care cere mai mult funcțiile emisferei stângi. Și în metafora râului integrării cu haos pe de o parte, rigiditate pe de alta, la stilul evitant e o predispoziție naturală la prea multă rigiditate și la stilul anxios mai degrabă la haos. Cam așa. Și atunci integrarea ar însemna ca eu să să mă duc conversațional, relațional mai mult către mijlocul râului. Ok, așa. Și aici... La momentul la care înregistrăm mesajul ăsta, canalul de YouTube are mai bine de 200.000 de oameni care îl urmăresc și mai sunt 10.000 de oameni care ascultă pe alte platforme. Dacă proiectul Mind Architect ți-a fost vreodată de ajutor, ție sau cuiva drag, ajută-ne ca măcar 1% din audiență să ne devină abonați în comunitatea membrilor. În general, când spunem 1%, sună aproape irelevant, dar pentru noi acest 1% ar face toată diferența. Fiecare membru nou din comunitate contribuie foarte mult la moralul echipei și la sentimentul de sens și de relevanță a muncii pe care o facem. În plus, ne ajută mult cu sustenabilitatea și cu dezvoltarea echipei și are impact concret în dezvoltarea proiectului. Când cumperi sau când reînnoiești un abonament, fie că e pentru tine sau poate că îl faci cadou cuiva apropiat, ne ajută să ne concentrăm mai mult pe calitatea invitațiilor, a conversațiilor și pe profunzimea temelor abordate. Practic, ne ajută să avem timp și resurse pentru cercetare și ne oferă ocazia să testăm serii și formate noi. În România, mulți dintre noi avem dificultăți în a spune ce avem nevoie și mai ales în a cere ajutor. Eu îmi încerc norocul în a rescrie lucrul ăsta. Dacă Mind Architect ți-a fost vreodată de folos, te rog din inimă, intră pe mindarchitect.ro, dă click pe comunitatea membrilor și ajută-ne să mai facem un pas către acest 1% care pentru noi ar face toată diferența. Îți promit să ne dăm mereu silința și să-ți onorăm atât încrederea cât și contribuția. Apropo de integrare, cred că e foarte util de văzut cele 9 domenii ale integrării, despre care știu că voi ați vorbit. Avem un episod, dacă vrei să le reamintești și să povestești un pic și de ce sunt utile într-o viziune a biologiei interpersonale despre relații, please. În primul rând că ne ajută să vedem exact unde suntem deficitari, să zic așa. Stilul narrativ dezorganizat, cu siguranță are un deficit pe integrarea temporală. Trecut, prezent, viitor sunt foarte amestecate și foarte greu de separat. Ok. Și atunci se poate lucra pe zona asta de integrare temporală, în care să dăm trecutului cei al trecutului, viitorului cei al viitorului și
să ne ancorăm foarte mult pe prezent. De asemenea, există acest domeniu de integrare interpersonală, care este diferit de domeniul transpirațional, care e acel eunoi, de care e tot un concept pe care l-a elaborat Siegel, Da. în care eu se integrează în noi, Așa. în relație, în comunitate, fără să mă pierd pe mine. Rămâne unicitatea mea, Da. dar mă integrez în diferite moduri cu ceilalți. Și e conceptul de greater good, de exemplu, în care contribui la binele celorlalți, la binele umanității. Ok. Integrarea interpersonală este partea asta de cum mă poziționez într-un mod sigur în relații. Așa. Cum mă apropii de ceilalți astfel încât să fie safe pentru mine. Ok. Cum poate fac un pic de pushing, apropo de știu despre mine că sunt evitant. Da. Știu că ce am de învățat este să mă duc un pic mai mult către ceilalți, deci să mă forțez un pic să mă apropii de ceilalți în modurile care sunt safe pentru mine. Ok. Nu trebuie să fiu ca un extrovert sau ca un social butterfly și oriunde mă lași să mă împrietenesc cu toată lumea, dar e important să-mi găsesc câteva persoane cu care să îmi creez o relație sigură. Ok. Integrarea asta interpersonală e și despre a fi senzitiv la persoana celuilalt? Este la nevoi, și la context, despre a îmi crește empatia. Ok. Da, într-adevăr. Uite, mie îmi vine în minte, avem o cunoștință apropiată, Mind Architect, așa, care mi se pare că are multe momente când nu e senzitiv la context deloc. Adică nu-și dă seama ce e potrivit sau ce nu e potrivit într-un context în interacțiuni interpersonale. De asta m-am gândit la dimensiunea asta a integrării. Nu știu, ca să dau un exemplu, are ceva de care e pasionat, interesat, entuziasmat și altcineva e într-o stare proastă, e trist. Am avut chiar un moment când cineva plângea cu un pahar de vin în mână și i-a povestit persoanei ăsteia în timp ce o persoana asta la altă plângea cu paharul în mână, îi zicea, nu, dar paharul de vin nu se ține așa că îl încălzești. Și acum, povestind despre integrare interpersonală, să pot să rămân eu în timp ce sunt parte și din relația noastră, acolo asta mi se părea că era o hiperfocalizare pe mine. Eu vreau să explic cum să bea vin acum, nu contează că tu plângi, așa se ține paharul. Sau este o concentrare sau o dificultate de a stabili care este ordinea importanței lucrurilor în momentul respectiv. E important acum cum se ține paharul sau este altul este de fapt subiectul central al conversației și restul sunt doar elemente de decor. Ok. Știi, pe de altă parte, acum nu este subiectul discuției noastre, dar ceea ce povestești poate să vină din neurodivergență, din dificultatea Am început să consider asta o vreme. Poate. Da, uite, știi, nu e subiectul ce vorbim acum, dar poate că e relevanță. Am avut un episod în care am vorbit un pic și despre subiectul ăsta cu neurodivergență, cu oameni care nu sunt neurotipici. În experiența ta lucrând cu toată munca asta și toate conceptele lui Siegel, cum poți să faci diferența la o persoană când vorbim de o lipsă de integrare a unui domeniu sau neurodivergență? Asta mi se pare că face foarte fain Siegel, este că iese din categoriile DSM și diagnostice. Ok. Da. Din perspectiva lui, nu contează. Avem stare de bine sau dezintegrare.
Ok. Și când am dezintegrare, mă uit care dintre cele 9 domenii de integrare este afectat și lucrez pe 1, 3, 5 domenii de dezintegrare, între ghilimele, afectate, știind că, apropo de intervenție, eu pot să lucrez pe un domeniu de integrare, dar pentru că creierul este complex și nu lucrez pe o bucățică Da. și acolo se repară ceva, ci efectul poate să reverbereze În alte. toate aspectele. Eu pot să lucrez pe un domeniu integrare interpersonală și să am efecte și rezultate pe integrarea pe de-a întregul, știi, pe toate cele 9 domenii. Okay. Nu știu dacă are sens. Are sens, da. Și perspectiva asta pe care noi o încurajăm și o legitimizăm și cu conversația chiar cu Daniel Siegel și în ce vorbim noi, că în creier nu vorbim de o zonă care face un lucru, ci vorbim de rețele și când se modifică ceva în funcționarea unei rețele, cum rețeaua aia comunică cu toate celelalte sau regiunea aia participă la alte rețele care fac alte lucruri, se modifică tot sistemul. Eu pot, de exemplu, să lucrez la integrare bilaterală, să comunice mai bine emisferele între ele, da? Să pot să povestesc despre experiența mea de viață, amintirile autobiografice fiind mai degrabă polarizate către dreapta, cu funcția de narator logic, liniar, secvențial a emisferei stângi. Și făcând asta, povestindu-ți ție ceva coerent despre propria mea copilărie, fiind conectat și la ce simt, să descoper că mi-am lucrat în felul ăsta și o formă de empatie, senzitivitate socială care mă ajută în integrare interpersonală. Sau invers. Trăiesc mai multe momente de conversație, de sensibilitate la interlocutorul meu și observ cu ocazia asta că pot să vorbesc mai coerent și mai asociat despre propria mea experiență de viață. Bun. Și revenind la ce spuneai cu dacă am nevoie în Mindsight să pun un diagnostic sau o patologie, Ok. nu. Ce frumos. E marea diferență pe care a făcut-o Siegel, apropo de și-a pus întrebarea nu care este problematica, care este disfuncția mentală, ci ce înseamnă sănătatea mentală. Hai să ne uităm de cum putem să aducem mai multă sănătate și în zona de funcționare a minții sau a comportamentelor sau a omului și cum putem să-l facem să iasă din reactivitate și să-l ducem spre reflexivitate. Poți să ne descrii diferența? Așa. Hai să vedem un pic apropo de, nu știu, care ar fi o emoție, ce-ți vine acum? Sau un context. Acum e bine, e calm, e chill acum. Măi, la mine emoția care apare frecvent și, cum să zic, care mă încurcă câteodată de cât de repede apare e furie. Nu e doar la tine, Paul, e la noi toți. Cred că este probabil emoția și social acolo, ca cea mai încurajată sau judecată, care a fost cea mai puțin descurajată. Cea mai exact. Și mă ajută, dacă luăm exemplul ăsta al emoției furii, să-mi dai un exemplu de cum e când e reactivitate, cum e când e reflexivitate în relație cu ea. În momentul în care un copil se înfurie, da, o să facă lucruri cu corpul. Da? Pentru că la copii cortexul nu este încă complet maturizat și atunci ei sunt foarte pe emoție directă și răspuns foarte nemediat. Așa. Ok? Da. Un copil, în momentul în care se înfurie, fie o să țipe foarte tare, cel mai fericit caz, fie o să înceapă să dea din mâini și din picioare. Ok? Deci o să fie pe luptă, ca să mergem pe cele 3 fight, flight, freeze. O să fie foarte mult pe luptă. Putem să-l învățăm pe copil că e ok să fie furios, deci îi validăm emoția, primul lucru, că e copil, că e adolescent, că e Paul, că e Nora, validăm emoția pentru că ea are funcție de a semnala că ceva se întâmplă în mediu și că trebuie să luăm poziție. Dar putem să-i spunem că, uite, există și alte modalități de a reacționa.
mai blânde, mai poți să verbalizezi și să spui este foarte neplăcut, este foarte nedrept că mă pui să mă duc la somn acum. Eu mai vreau să mă mai joc. Ok? Și nu să încep să arunci cu jucăriile prin cameră. La adulți Așa. e ok. Cel mai adesea sau cel mai acceptabil este înjurătura. Da. Și decât să folosești diferite expresii, ai putea să spui exact ce te supără, ce nu-ți convine, care e obstacolul. Apropo de furie, furia apare de foarte multe ori când ne lovim cu capul de un obstacol și se prăbușește cumva perspectiva pe care ne-o făceam sau așteptările pe care le aveam. Pot să mă conectez la așteptările respective și să îmi spun mie care este ce mi-aș fi dorit. Da. Pot să spun celuilalt, unei persoane din jurul meu, care ar fi fost așteptarea mea sau ce pierd în momentul ăsta pe furia pe care a apărut, ce simt că pierd. Și asta e tranziția de la reactivitate la reflexivitate. Da. În loc să înjur, să dau un pumn în masă, în fața partenerului. Da, care cere o formă de reglare, că tot spuneam că mintea are funcția asta și de autoreglare, de a se putea autoregla, ca eu să pot să-mi aleg. Da, e diferența între reacție versus răspuns. Cred că tot el zice asta cu responsibility. Sau Gabor parcă zicea, nu mai știu. Abilitate de a răspunde, responsibility versus reactivity. Are și Siegel și mai mult decât răspuns este că, dându-mă metaforic un pas în spate, pot să văd toate posibilitățile de răspuns pe care le am. Pentru că eu am în continuare varianta să dau un pumn, varianta să înjur. Dacă asta mă ajută în momentul ăsta, de ce nu? Pot însă să optez la un răspuns mai empatic, la un răspuns care să nu mă rănească, apropo de pumn. Știi? Că pot să lovesc în perete sau pot să lovesc în pernă și tot să lovesc, știi? Dar tot presupune să-mi iau un pic de timp și să văd care sunt toate răspunsurile posibile și să aleg care e cel mai potrivit pentru mine acum. Okay. Și asta înseamnă, de fapt, să ies de pe pilotul automat al reactivității și să devin reflexiv și să îmi aleg ce e cel mai potrivit pentru mine în momentul ăsta. Fac o trecere în revista ce am povestit noi până acum. Deci am vorbit despre ce e domeniu, am vorbit despre principiul ăsta, cum i-am zis noi aici, triunghiul experienței umane, creier, minte, relații, ne-am uitat la fiecare element, am vorbit și de trepiedul observație, obiectivitate și openness, deschidere, ca să poți să-ți observi mintea printr-o lentilă curată, sunt necesare astea trei, toate legându-se de relații. După aia am vorbit despre faptul că atașamentul, circuitele noastre de atașament care se formează foarte devreme, pot fi observate în cum vorbim în viața adultă, stilurile narrative și ni le-ai descris. Am povestit un pic despre cum poți să ajuți un om care are un stil nesecurizant observând cum vorbește, cam ce ar avea nevoie, cum ai putea să încerci să-l sprijin către mai multă integrare și securizare emoțională. Am vorbit de câteva din domeniile astea ale integrării, având ca idee de bază, fundament în munca lui Siegel, conceptul de integrare care presupune diferențiere, părți diferite, care după aia sunt linked, interconectate, integrate unele cu celelalte. Și aici suntem acum. Avem o întrebare de la Ioana. E o întrebare un pic mai lungă, dar e cu inimioare aici, oamenii o apreciază. Deci vedem și după aia vin și la întrebarea Andrei. Ioana zice așa, dacă am aceste două relații, de exemplu, 1, cu persoana A, care are tendința de a se îndepărta și automat în mine produce impulsul să fiu mai needy. 2, cu persoana B, care se agață de mine și eu, ca rezultat al agățării, mă îndepărtez. Și ce ne întreabă Ioana e dacă ar fi mai degrabă un stil anxios și nu dezorganizat. Ioana, eu
nu știu dacă ție clar, dar eu trebuie să te întreb cine. Ar fi mai degrabă un stil anxios la cine? Este o întrebare destul de clasică în atașament, Așa. în ideea în care eu reacționez diferit în funcție de persoana cu care relaționez. Ok. Și în momentul în care cineva simt că vine prea mult peste mine, mă retrag, mă distanțez, ceea ce este absolut firesc. Și în momentul în care celălalt se retrage, eu care caut apropierea, caut conectarea, evident că tind să mă duc către celălalt. Ok. Dar din punctul meu de vedere, aici este un atașament mai degrabă safe, sigur, securizat, pentru că eu am capacitatea deja să-mi dau seama când celălalt vine prea mult peste mine și eu mă dau înapoi pentru că e prea mult, sau când celălalt se retrage și eu mi-am analizat nevoia și am zis, ok, am nevoie să mă duc poate și să fac eu un pas către celălalt. Okay. Noi când vorbim de atașament evitant sau anxios sau ambivalent, sunt niște tipare neconștientizate. În momentul deja în care am început să lucrez în terapie sau deja mi-am făcut măcar un adult attachment interview și știu exact, imediat îți spun, deja sunt în fază de conștientizare, știu care sunt specificitățile fiecăruia dintre atașamente, știu cam pe unde am de lucrat și ce am de minimizat sau de redus ca și comportamente la mine. Are sens, foarte Ioana? Mult. Da, și este și fericită, ne-a zis Ioana aici. Yay! Da, și ca să-i răspund și lui Paul, mie îmi place foarte mult, pentru că, da, sunt acel fan grupi al lui Siegel, este în Parentaj sensibil și inteligent, este în carte n-aș vrea să spun o prostie, pagina 165, poate? Ok. Nu, glumesc acum, chiar nu mai știu exact la ce pagină, dar este și într-un chenar așa frumos și sunt întrebările, nu este interviul per se, dar sunt întrebări prelucrate din acest Adult Attachment Interview. E foarte util să-l facem. Și ca parte din asta de jurnalizare personală, de a te uita către tine, către cum a evoluat. Mie îmi place foarte mult să mă uit și să folosesc întrebările alea ca să văd cum eram acum 10 ani, cum eram acum 5 ani, cum sunt acum, de exemplu. Pentru că răspunsurile s-ar putea să difere destul de mult. Și cum îl folosești interviul? Deci ai niște întrebări în cartea asta, la care răspunzi, ți le notezi și răspunzi la ele și le revizitezi peste ceva timp să vezi cum s-a schimbat, cum te uiți acum versus cum te uitai acum 3 ani, 4, 5, ok? Vreau să te întreb... în mod normal, și simt nevoia să spun chestia asta, ca lumea să nu se ducă către carte și după aia să se apuce să... În mod normal, acest interviu este nevoie de o certificare ca să poți să-l faci cu clienții. Da? Deci nu facem AI-uri cu ceilalți, cu alții, pentru că acolo trebuie interpretat foarte mult și mimica corporală a persoanei când povestește cum se poziționează, ce face cu mâinile, ce face cu picioarele, whatever. Dar ce ziceam este că putem să ne folosim noi în propria noastră descoperire. Da, vreau să te întreb, e vreunul, dacă știi vreunul, poate îl punem și link în subsolul episodului, în descriere, e vreunul care îți dă rezultate, care îți interpretează răspunsurile, că... Nu. Păi nu, asta e ideea, că nu există niciunul online. Ca să-ți faci un AI, sunt clinicieni, sunt clinicieni care fac AI și care interpretează AI. Noi ne folosim de întrebările alea din carte, când lucrăm noi cu noi, ca să ne uităm poate un pic mai mult la relațiile din viața noastră, de-a lungul vieții noastre, cum relaționam cu mama.
Ce din cum relaționam cu mama se regăsește astăzi în cum relaționez cu prietenele, cum relaționez cu soțul, cum relaționez cu copiii. Ce din cum relaționam cu bunica, cu tata, cu fratele, sora. Mie scrisul pe care eu acum încerc să mi-l fac prieten. Am pornit un newsletter pe Substack și încerc să scriu acolo. Eu evitând să scriu toată viața, nu mi-a plăcut să scriu. Păi, trebuie să dau cezarului ce al cezarului la partea asta cu scrisul, că te ajută să structurezi gândirea. Te ajută să-ți, cum să zic, să aduci claritate, mai ales dacă ai o înclinație către haos. Nu știu de ce a râs către mine. Că tu ne-ai ajutat să înțelegem diferențele. Nu, sunt și eu. Atunci suntem bine aici, haos și rigiditate pe aceeași masă, doamnelor și domnilor, iată-ne. Și mi se pare că e un exercițiu fain ăsta și îți mulțumesc că ne invizi la el, chiar dacă n-ai rezultat la test, pur și simplu a pune în scris răspunsuri la întrebări destul de personale și a le revizita peste ceva timp poate să-ți aducă o formă de insight, mindsight despre tine. Eu mi-aduc aminte din cărțile lui, cred că în Mindsight povestea despre asta, despre avocatul ăla în vârstă, nu știu dacă ți-l amintești, nu mai știu 90 de ani, prima dată în terapie, niciodată după ce nu se... soția... Și era înghețat emoțional complet. Povestea eu despre asta mi-aduc aminte. Nu mai țineam minte detaliu cu decesul soției. Ajunsese pentru că aveau dificultăți de cuplu și soția îl trimisese în terapie somehow. Ok, sau așa, poate că am combinat eu niște chestii și că era o... aplatizare totală emoțională, alexitimie era acolo. Da. Și apropo de alexitimie și de ce spuneai cu prietenul tău mai devreme, da, alexitimia, scuze, este dificultatea de a eticheta emoții. Vorbind despre asta, revin un pic la prietenul tău de mai devreme. Cu vinul? Paharul? Da, care nu reușea să citească context, emoții pe față. Să știi că apropo și de misiunea ta în această țară de a educa emoțional, mi se pare că în continuare copiii nu primesc acest ABC de bază despre cum se manifestă emoțiile pe chipul oamenilor, cum se manifestă emoțiile în corpul lor propriu, în primul rând, și al celorlalți. Și aici mi se pare că poate să fie inclusiv o lipsă în educația acestui prieten al tău de a se orienta și de a citi niște cue-uri sociale, sure, dar... Ok, deci și asta o posibilitate. Mă gândesc acum mai ales la oamenii care cresc foarte mult conectați. Nu e cazul lui, că e mai în vârstă decât sunt eu, dar... oamenii care cresc conectați la telefoane foarte mult, care interacționează cu emoticonuri și emoji și așa mai departe, mai puțin cu interacțiuni față în față, care te obligă în timp să culegi o bază de date cu indicatori despre starea luilalți din comunicare paraverbală, non-verbală. Aici povestea cineva, nu știu, am urmărit un podcast unde un prof universitar spunea că avea copii, avea studenți care vorbeau unul cu celălalt în bancă, cum vorbim noi doi acum, în timpul examenului, ei nedându-și seama că deranjează pe toată lumea jur. Și asta nuanța în conversația asta, că a putut să observe că nu era intenție, e o completă, așa, obliviousness, să fii complet opac la context și la ce se întâmplă. Ne mai zicea aici Andreea mai devreme, din comunitate, zicea că răspunsul copilului meu la abordarea cu vorbesc în loc să folosesc doar corpul la furie a fost, citez, când vorbesc nu mai simt la fel de bine ca atunci când mă manifest. Foarte drăguț. Da, ce mișto, ce self-awareness, că a simțit el diferența între cum e când vorbește versus cum e când se manifestă. Mulțumim că ne-ai împărtășit. Și are foarte mult sens, pentru că furia este una dintre emoțiile cele mai mobilizatoare, care strânge așa toată energia din corp pe grupele mari de mușchi și atunci evident că eu trebuie să descarc undeva acest impuls.
Și există din nou, trebuie să-i dăm cezarului ce al cezarului, și anume lui Siegel, fereastra de toleranță, care este acest concept în care trebuie să ne imaginăm că fiecare din noi operează într-o fereastră în care nu sunt tot timpul plat, nu sunt la fel, dar am ups and downs, dar ok-iși. În momentul în care simt furie, eu ies din fereastra de toleranță și mă duc într-o supraactivare. Acea supraactivare trebuie să o descarc cumva și e bine pentru copii să îi încurajăm să sară. De exemplu, eu am un exercițiu, mingiuțele se numește. Așa. Și în momentul în care copilul spune că simte furie sau că e frustrat sau îl văd din cum se manifestă așa, zic, hai să ne jucăm un pic de amingiuțele și sare. În medie 30 de secunde, 60 de secunde, un minut pe acolo, se reîntoarce în fereastra de toleranță pentru că, practic, se epuizează acel exces de cortizol, adrenalină, ce-o fi. Dar același exercițiu, mingiile, îmi place foarte mult pentru că ne aduce înapoi în fereastra de toleranță în momentul în care suntem într-o subactivare. În momentul în care mi-e frică, de exemplu, simt frică, sau în momentul în care sunt trist, în momentul în care simt oboseală sau plictis. Și faptul că mă forțez un pic să sar 30 de secunde, 60 de secunde, poate să-mi readucă energie în corp și să mă readucă în fereastra de toleranță și să fiu pe un optimum de asta sunt mare fan mișcare. Avem un episod de o oră jumate într-o serie care se numește Mișcare pentru viață, în care vorbim despre toate beneficiile mișcării care n-au de-a face cu tonifiere musculară sau ars calorii, cu foarte mult science, cu foarte multă știință în spate, inclusiv componenta asta, că dacă e prea multă frustrare, adrenalină, turație interioară, mișcarea ajută la descărcare, ei ajută la închide bucla asta de luptă-fugă și a ajuta sistemul nervos să intre iar în activare parasimpatică și într-o formă de relaxare. Dacă să revenim totuși, scuză-mă, te rog, nu vreau doar să zic ideea asta, că dacă suntem prea relaxați, deci sunt apatic, sunt prea puțin mobilizat, mișcarea crește nivelul de adrenalină în mod particular, mai ales la genul ăsta de țopăială, și produce activarea simpatică de care avem nevoie. Deci mișcarea cumva ajută și dacă ești prea sus să revii în fereastra de toleranță, cum îi spui, ajută și dacă ești prea jos să intri în ea. Noi folosim o reprezentare cu curba stresului, a încărcării alostatice, și asta spunem, chit că ești în roșu, în distres, mișcarea te ajută să revii într-un spațiu mai ok de turație, verde, galben, sau măcar să ieși din roșu. Dacă ești în verde, ești prea relaxat, prea apatic, abia te-ai trezit, dacă mergi, dacă țopăi nici nu mai vorbesc, dacă mergi alert, îți crești nivelul de turație interioară și sistemul tău nervos intră în plaja asta în care operează optim. Și aici adaug, cu condiția să existe coreglare. Că la vorbim nu doar de copii. Nu doar în cazul copiilor? Copii, adolescenți, dar chiar și noi adulții. Care e până la urmă rolul partenerei, partenerului, partener X în viețile noastre? Este ca atunci când mi-e foarte greu și am ieșit din fereastra de toleranță, să existe cineva față de care cu care pot să mă coreglez. Și vorbeam de exercițiu cu mingile, sigur, nu lăsăm copilul să-l facă singur, la început trebuie să-l învăț, să-i povestesc despre el, să-l fac cu el de suficient de multe ori până când să învețe să-l facă singur, deci nu îl văd că e furios și îi spun, da, du-te tu și fă un pic, ia sar tu 30 de secunde, acolo ajută foarte mult și întotdeauna să avem în minte și această relație, că ne ajută mult mai mult să ne coreglăm, să devenim din reactivi în reflexivi, dacă e cineva lângă mine de care să mă ancorez,
Și atenție, nu înseamnă că dacă mă coreglez cu cineva, Da. am un atașament sau sunt pe un tipar, pe o reacție de tip anxios agățător. Ok. Da? Dar vreau să te întreb o nuanță, să poate și invers, să nu fiu într-o stare care să-mi permită conexiune cu partenera sau partenerul sau cu alți oameni, să fiu într-o stare în care nu mi-e bine și nu caut contact, nu vreau, dar mișcarea să mă ajute să intru într-o stare care să faciliteze conexiunea și ulterior coreglare. Cu siguranță. Deci, înțeleg de la tine că merge both ways, așa. Both Dacă ways. sunt copil, ajută să fiu conectat la mama sau la îngrijitorul meu semnificativ, care mă ajută să mă mișc într-o manieră care mă readuce în fereastră. Da. Dar dacă, de exemplu, sunt adult și nu vreau să vorbesc cu nimeni acum, lăsați-mă în pace, sunt pist, mă duc, dau o tură de cartier, merg, mi se mai reglează un pic sistemul nervos, ajung într-o plajă, ajung tot în fereastra de toleranță, moment în care sunt capabil de a intra în relație și de a ne liniști. Și revii la ce povesteam împreună la începutul episodului legat de deconectare, că deconectarea nu înseamnă întotdeauna exact sau izolare sau nepăsare. Este că în unele situații pot să optez pentru deconectare ca să mă resursez și să revin după aia în relație de mai bună exact a sistemului meu nervos. Ok? Super! Îmi place, very nice. Mai am o întrebare de la Ioana aici și vă anunț, dragilor, că mergem către ultimul sfert, așa, din conversație. Dacă mai sunt întrebări, le așteptăm. Ioana zice, la ce vârstă putem învăța copiii să identifice emoții în corp? Există resurse care ne pot ajuta ca părinți să îi... Super, apreciez că ești încă aici alături de noi. Atenția și concentrarea sunt resurse tare rare în lumea în care trăim și te felicit pentru că tu ți le cultivi pe ale tale. Promit că asta o să fie ultima întrerupere din episod, dar am o invitație și în egală măsură o rugăminte. Dacă episoadele Mind Architects au fost vreodată de folos, cea mai bună formă de mulțumire atât pentru moralul echipei cât și pentru sustenabilitatea proiectului e să achiziționezi un abonament și să devii membru al comunității Premium. Dincolo de recunoștința noastră, abonamentul anual îți oferă acces în direct la înregistrarea episoadelor, unde poți să interacționezi cu echipa și cu invitații, ai ocazia să întrebi exact ce contează pentru tine și să vezi cum e atmosfera în culise. Pe lângă participarea în direct la înregistrarea episoadelor, ai acces la toate live-urile exclusive făcute doar pentru abonați, primești invitații gratuite la evenimente speciale, discount la programele de formare și ai acces la peste 140 de ore de materiale despre psihologie și neuroștiință în limba română, plus rezumatul lor infografic. Dacă ceva din toate astea simți că te atrage sau dacă pur și simplu simți să ne mulțumești pentru toată munca depusă, găsești detaliile pe mindarchitect.ro la secțiunea Comunitatea Premium sau și mai simplu, dă click pe linkul din descrierea episodului și vino alături de noi. Există, o să încep cu resursele. Așa. Pentru că da, și eu sunt mare amatoare de cărți și de citit. Există Creierul copilului tău, care este neurobiologie de bază pentru 0-12 ani. Asta în engleză cum se cheamă? Ai idee cu titlul? The Whole Brain Child. Ok, bun. Highly recommend, recomand tare de tot. Foarte mișto carte. Și fără să am copii, mi-a plăcut foarte mult cum povestești. Și mai fine Parenting from the Inside Out. Păi nu, Parenting from Inside Out este asta, parentaj sensibil și inteligent. Okay. Dar avem inteligența parentală la pagina de psihologie și mai mișto avem Copilul cu mintea deschisă, care are și caietul de lucru Copilul cu mintea deschisă. Strategiile sunt aceleași în toate cărțile, dar revenind la întrebarea Ioanei, care era... De la ce vârstă de la ce putem vârstă? învăța copiii și resurse ne-ai zis? Este din prima zi în care îl aducem acasă de la maternitate și din prima zi, zic din prima zi în care îl aducem acasă pentru că presupun că alea 2-3 zile cât stăm în maternitate, ca mamă nu suntem cea mai bună în starea echilibrată sau
Dar copilul învață despre emoții de la primele interacțiuni cu adultul din viața lui, adulții din viața lui. Și putem, în momentul în care îl vedem că zâmbește pe bebeluș, să punem noi în cuvinte ceea ce observăm la el și să ne dăm cu presupusul cam ceea ce simte el pe dinăuntru. Și asta eu le povestesc părinților în cursurile pe care le facem la Parenting Masterclass. Este cursul pentru părinți de la pagina de psihologie. Și, by the way, moment publicitar, Da, avem acum înscrieri, se deschid pentru cei care sunteți live astăzi cu noi, că cei care veți urmări episodul mai durează un pic. Dar faceți de mai multe ori pe an sau cum? E o dată pe an, în fiecare an lansăm câte o grupă. Ok. Dar ceea ce le spun eu părinților și nu doar acolo, peste tot când am ocazia, deveniți translatorii copiilor voștri și interacțiunii cu mediul a copiilor voștri. Când văd bebelușul că zâmbește, pot să mă uit în ochii lui și să zic: wow, pare că ești foarte bucuros în momentul ăsta și deja am numit o emoție. Sau a terminat de mâncat, îl văd că este liniștit și zic: oare în momentul ăsta ești satisfăcut? Și e partea aia de plăcere, de satisfacție. În momentul în care, de-a lungul interacțiunilor de fiecare dată, eu pun niște cuvinte, niște etichete, copilul își dezvoltă practic și vocabularul, în primul rând, și tot ceea ce înseamnă ABC emoțional. Pot foarte mult să numesc aceste microexpresii faciale ale copilului sau în momentul în care pe la 3-4 ani îl văd cum se încordează tot, pot să-i punctez lucrul ăsta. Uite, văd că în momentul ăsta e ca un arc de încordat. Ok. Da? Asta îl face, în primul rând, să se simtă văzut. Ce frumos. Care e foarte important și Siegel are chestia asta, această expresie cu a se simți simțit și copilul învață de acolo că ceea ce se întâmplă în corpul lui e văzut de cei din jurul lui și chiar dacă e pe dinăuntru, ceilalți pot să simtă într-o oarecare măsură la fel cum simte și el. Și de aici, după aia, se tot construiește pe fiecare vârstă și se dezvoltă, se rafinează cât mai mult. Evident că la bebeluș nu o să le povestim despre strategii. Îi luăm în brațe și este strategia principală. Super. Dar după aia construim pe etape de vârstă. La adolescenți nu o să ne mai lase să-i luăm în brațe. Acum, că tot asta era ultima temă în care vroiam să te invit să mergem. Biologia interpersonală vine și cu niște perspective interesante despre adolescență, care pot fi, în opinia mea, foarte utile și o actualizare bună a cum ne uităm la experiența de a fi adolescent. Tu ai zis așa în documentare, în cum ne-am pregătit, ai spus că adolescența nu este o criză, ci o fereastră neurobiologică de remodelare, unde Siegel identifică 4 caracteristici cheie, care evident sunt puse într-un acronim. Essence. Ne zici 2 vorbe despre ele, te rog, așa că avem părinți care au copii poate nu neapărat la vârsta adolescenței sau poate merge unii și chiar pe preadolescență. Merge și la preadolescență și oricum episodul ăsta rămâne aici pentru posteritate, deci când vor ajunge adolescenți. Care sunt astea 4? Essence vine de la Emotional Spark, S, adică este acea scânteie emoțională și de foarte multe ori acolo se opresc evaluările adulților despre adolescenți, că ce este cu comportamentul ăsta, pentru că sunt foarte explozivi, sunt foarte iritabili, irascibili. Și asta vine din faptul că în adolescență crește foarte mult viteza de procesare a informației în creier. Da. Asta vine cu niște iritare,
n-am cum să-i spun altfel. În momentul în care toate gândurile noastre se duc în toate părțile, nu putem să fim foarte liniștiți. Deci Emotional Spark, Da. SE, Social Engagement, și este Da. partea din adolescenți care îi face să se ducă către ceilalți, tind să se desprindă de status quo familial, de familia de origine și nu mai este important ceea ce spun babacii, ai mei, dar e foarte important ceea ce spun cei de aceeași vârstă cu mine și încep să mă uit foarte mult în gura celorlalți. Dar asta e util pentru că îi pregătește pe adolescenți pentru ceea ce urmează să li se întâmple în viața de tânăr adult și viitor adult, în care vor trebui să intre în contexte din ce în ce mai largi sociale și vor trebui să își întemeieze o familie, oricum ar arăta această familie, dar până la urmă perpetrarea speciei este biologic al utilă. tuturor mamiferelor, da. Și o motivație universală. Exact. Okay, și deci, atunci avem Emotional Spark, Social Engagement, N, care vine de la Novelty. Este căutarea noutății. Este partea asta în care vreau să experimentez cât mai multe, din nou vine la pachet cu ruperea asta din tot status quo-ul cunoscut. Diferențierea față de și familia. să mă caut, am nevoie de această novelty ca să stabilizez cine sunt eu de fapt în lumea asta, separat de mama, tata și cine m-a construit până în punctul ăsta. Și ultimele două câie este Creative Exploration. Și aici, din nou, părinții au foarte mult mari dificultăți pe această Creative Exploration pentru că o să se ducă în toate părțile. Dar este contestarea, din nou, a tradiționalului, a familiarului. Ieșirea din familiar. Și dacă e să ne uităm, până la urmă, tot avansul tehnologic pe care îl trăim astăzi se datorează adolescenților. Deci adolescenții nu vor merge niciodată pe căile bătătorite, se vor opune. Adolescenții fiecarei generații. Sau vor căuta cum să le conturneze și nu ne place chestia asta ca și părinți, pentru că vine cu riscuri. Dar o să fac aici o referire la episodul cu doctorul Neufeld, apropo de țineți copiii aproape și putem să-i ținem în continuare într-o anumită apropiere, o anumită calitate a conectării și păstrării dialogului deschis cu adolescenții din viața noastră. Și cred că ne ajută mult mai mult știind aceste 4 caracteristici. Da. Dar de asemenea ce vine Siegel și ne spune este că e foarte util pentru noi adulții care suntem în orice altă etapă a vieții să ne revizităm adolescența în momentul în care interacționăm cu adolescenți. Pentru că s-ar putea ca acolo să fie niște invidie la noi. Ok. Pentru că e partea asta de ceva ce am pierdut sau niște oportunități ratate din adolescență și nu îmi dau seama foarte tare că mă deranjează ceea ce face adolescentul respectiv pentru că eu nu mi-am dat voie, poate. Okay. Văd la tine părți pe care nu le accept la mine sau experiențe pe care eu nu le-am... Da. Ok. Bun. Și știm că urmează să se întâmple astea 4 lucruri, că sunt caracteristicile astea cheie ale adolescenței, deci intensitatea emoțională, care vine și pe fondul ăsta neurobiologic al faptului că structurile subcorticale pe la 15 ani sunt maturizate, pe când cortex spre 25 era o perspectivă mai nouă până la 30.
Asta e o noutate pentru mine. Da, e un update. 26. M-am oprit la 26. A apărut recent, nu mai știu care dintre jurnalele astea științifice, o perspectivă cum că maturizarea corticală e până mai nou, nu știu dacă mai nou avem tehnologia să vedem că e până spre 30 sau mai nou cu ce modificări s-au mai întâmplat pare că e spre 30. Apropo de neuroplasticitate, aș zice că, având în vedere tot ceea ce trăim, volumul de informație la care suntem expuși zi de zi, cu siguranță o să tot se modifice acest prag. Mm-hmm. Intensitatea este de luat în calcul, de înțeles, de acceptat, că vine și pe fondul deci a unui decalaj în dezvoltarea hardului. Nevoia de conexiune, unde apare tranziția asta de la nevoia de conexiune cu mama, tata, familia, cercul apropiat, la o orientare mai mare după peers, după ceilalți tineri, care coincide și cu ce spunea Gordon Neufeld apropo de counter will, de contravoință, că pe la 2-3 ani și după aia în pubertate și adolescență vine momentul ăsta cu lasă-mă în pace, fac singur, fac off, răzvrătire, a cărei utilitate stă în diferențierea adolescentului respectiv. Deci noi, în relația cu ei, că suntem în sezonul despre relații, putem să ne uităm la momentele astea de orientare în altă direcție sau de testare, răzvrătire, contestare a noastră ca părinți, ca la o oportunitate de diferențiere care e fix în spiritul a tot ce spune și Siegel și biologia interpersonală. E bine să diferențieze și după aia reconectarea. Da. Mai aveam novelty-ul, căutarea noutății, care e pe toate planurile, de la ocupațional, sexual, educațional, experiențe de toate felurile, căutăm noutate, seeking system-ul ăsta de care vorbea și Jaak Panksepp foarte puternic în perioada asta și explorarea creativă, mai ales că în perioada asta a adolescenței noi și trecem în perioada când testăm roluri, încă de la Erikson, care vorbea de identitate versus role confusion, că undeva între 12 și 16 ani, așa, trecem în perioada asta în care, chiar spre 18, testăm roluri, testăm identități, sunt rapper, rocker, geek, artist. Stiluri vestimentare, mi se pare că și explorăm foarte mult în perioada aia, apropo de cum mă prezint celorlalți, da, ce vreau ceilalți să vadă despre mine. Și apropo de această novelty și explorarea creativă, în relațiile părinte-adolescent, ce mi se pare important la noi este să le oferim adolescenților din viețile noastre contexte să o facă în mod safe. Pentru că școala, din păcate, tinde să îi ducă mai degrabă pe zona asta de pierdere a unicității, de conformare, de exact. Și one size fits all. Deci nu există acolo neapărat spațiu care să celebreze, onoreze unicitate. Strategii, niște contexte, spații de explorare creativă sau de căutarea noutății. Și de cele mai multe ori o să caute noutatea asta în afara casei și în afara școlii. Adică în mediile care permit. Exact. Da. Ok. Bun. Noi mai putem să vorbim foarte mult despre foarte multe, pentru că domeniul ăsta al biologiei interpersonale e așa un univers de sine stătător. Aș vrea, până încheiem, Nora, în primul rând să-ți mulțumesc și doi, vreau să te întreb, pentru oamenii care vor să cerceteze, să se formeze poate în zona asta de biologie interpersonală, unde poate să o facă, dacă vor să lucreze cu tine, unde te găsesc? Pentru mine cel mai la îndemână este contul meu de Insta, Nora Neghină, și pentru a explora mai în profunzime toate conceptele despre care am vorbit astăzi, eu am început de acum 2 ani o rubrică la pagina de psihologie în care scriu articole pe diverse teme. Se numește Opțiunea Mindsight, hashtag Opțiunea Mindsight. Super! Și ideea de la care am pornit a fost că, sigur, mindset-ul este iramplasabil, este de neînlocuit, este așa, dar
cum spuneam că este foarte eclectic, fac referiri și la alte concepte din alte abordări. O parte care mă interesează foarte mult este autocompasiunea și Mindsight are componentă de compasiune și autocompasiune și atunci fac punți cu Christine Neff, fac punți cu Imago, pentru că relațional Imago ne ajută extraordinar de mult, nu doar în relațiile de cuplu, ci în orice fel de relații. Și iau și de fiecare dată despic firul în 4. Mi se pare că, exact cum spuneam, nu se termină niciodată. Da. Și eu mă bucur că el mai vrea să scrie niște cărți, deci e foarte bine că are impulsul. Aveam noi gluma asta între noi, că se repetă în toate cărțile aceleași concepte. Pe de altă parte, sunt atâtea fațete ale fiecărui concept și relațiile se regăsesc în absolut toate cărțile lui, toate. Apropo de care recomandăm și cărțile, uite, sunt curios dacă e vreun top 3 așa al cuiva pentru cineva care vrea să familiarizeze sau să aprofundeze munca lui Daniel Siegel, care sunt primele 3 pe care le-ai recomanda? Mintea. Așa, care e așa? O călătorie spre centrul ființei umane. Mintea, punct. Nu știu dacă o avem aici, nu cred că o avem. Uite aici. Aia, uite, da. Deci se vede, poate că se vede, e aia de jos, cea mai groasă, cred. Așa, ok. Deci Mind. Ia să mai vedem ce mai ai tu pe aici. Inteligența parentală este foarte utilă. Nu doar pentru părinți. Până la urmă și noi avem toți copilul interior și ne ajută să ne autoparentăm la vârsta adultă și cărțile de parenting, din punctul meu de vedere, sunt niște instrumente foarte utile dacă nu vrem neapărat să începem un proces terapeutic. Înțeleg. Și ăla să fie un prim pas în care să citesc și să mă caut. Copilul cu mintea deschisă. Da. Unde sunt abordate conceptele despre empatie, despre reziliență. Reziliența este o temă centrală la Siegel. Cum putem... Apropo, știi și de chestia asta cu să mă mut din reactiv în reflexiv. Asta este reziliență. Mă doboară, dar eu revin dintr-un punct mult mai conținut. Și a treia, care să fie a treia... Darul prezenței conștiente al lui Caroline Welch, care este soția lui Daniel Siegel și care este mama Mindsight, cum îmi place mie să-i spun, și care vine cu perspectiva asta a Mindsight-ului pentru femei. Ce frumos! E foarte faină și, din nou, ea aduce toată partea asta de compasiune și autocompasiune, cum să nu mai cer de la mine, femeie, să fiu perfectă, să fiu all over, să dau bine pe peste tot, pe toate rolurile pe care le am. Dat fiind feedback-ul primit de la aceste suflete care au fost cu noi până spre finalul episodului aici și din mersi comunitatea tare mult, apreciez. Mulțumim pentru prezență și pentru întrebări și pentru energie. Poate găsim un context să facem un episod și despre preocuparea și pasiunea ta, Mindsight-ul pentru femei. Că n-am putut intra în asta acum. Încercăm să stăm la o oră jumate cu episoadele și cred că e un univers de sine stătător ăsta al schimbărilor, al modificărilor hormonale, al principiilor ăstora aplicate acolo, așa că poate găsim un context să facem asta dacă ți-a plăcut mare drag. Mediul aici. Noi avem oricum în rândul ascultătorilor, cred că a urmăritorilor, 70% din public e format din femei, deci iar ceilalți 30 au femei relevante în viața lor, așa că trebuie să treacă și ei prin asta. Bun, îți mulțumesc din inimă, Nora. Mersi tare mult și eu. Oameni buni, ați urmărit episodul 11 din sezonul făcut împreună cu prietenii și partenerii de la pagina de psihologie, prezenți aici și prin intermediul editurii. Mai avem un singur episod din sezonul ăsta despre Q&A, pe care vă invit să îl urmăriți și să fiți cu noi, poate chiar în direct când va avea loc.
Până atunci, mulțumesc din inimă, mulțumesc încă o dată, mulțumesc și Mersi. membrilor comunității Mind Architect. Să ne vedem cu bine! Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.